Doamne Iisuse Hristos, Fiul al lui Dumnezeu, unul născut din Tatăl mai înainte de toți vecii, lumină din lumină, care luminezi toate, care nestricat ai întrupat din prea sfânta Fecioară Mărie și ai venit în lumea aceasta pentru mântuirea noastră. Tu însă nu ai răbdat să vezi neamul omenesc muncit de diavol și pentru aceasta, în luminata zi a dumnezeieștii tale arătări, ai venit la Iordan, la păcătoși și la vămăși, ca să te botezi de la Ioan, fără de păcat fiind, ca să împlinești toată dreptatea și să speli în apele Iordanului păcatele întregii lumi, ca o mie la lui Dumnezeu, să le iei asupra ta și să ne mântuiești cu cinstit sângele tău. Pentru aceasta te-ai afundat în apele Iordanului, ai deschis cerul cel închis de Adam și Duhul Sfânt, a venit peste tine ca un porumbel. Tu ai luminat și ai îndumnezeit firea noastră și Dumnezeiescul tău, Părinte, ți-a vestit buna bineînțeles. Pentru că ai împlinit voia Lui și ca un om, ai primit păcatele și prijunghierii tăi gătite, după cum Tu însu ți-ai venit. Pentru aceasta mă iubește Tatăl, pentru că eu îmi pun sufletul ca iară să-L primesc. Și astfel, în această prealuminată zi Tu, Doamne, ai pus începutul mântuirii noastre. Pentru aceasta toate puterile cerești se bucură și toată făptura se veselește, așteptând slobozire din stricăciune zicată. A venit luminarea să arăta harul și izbăvire. Lumea se luminează și oamenii se umplu de bucurie. Să se veselească acum cerul, pământul și toată lumea se bucure. Râurile să salte, izvoarele, lacurile, adâncurile și mările să dânțuiască, că prin Dumnezeiescul botez astăzi s-a sfințit firea lor. Să se bucure astăzi și adunarea oamenilor că firea lor capătă astăzi starea cea dintâi. Și toți să cânte cu bucurie. Este timpul arătării lui Dumnezeu. Veniți cu mintea la Iordan să vedem priveliniște mari. Hristos vine spre botez. Hristos vine la Iordan. Hristos îngroapă în apă păcatele noastre. Hristos merge să caute oaia cea rătăcită și o găsește și o duce în rai. Această taină dumnezeiască păzind, iubitorile de oameni, Doamne, împlinicește-ne pe noi, cei ce însetăm după glasul Tău, să venim la Tine, izvorul cel purul adătător de viață, să scoatem apa harului și iertarea păcatelor și să trăim în veacul de acum în curăție și veșnicie, în dreptate și cu cernicie, așteptând nădejdea cea fericită și arătarea slavei Tale, a Marelui Dumnezeu și Mântuitorul nostru, pentru că nu ne mântuiești numai după faptele noastre, și cu marea milostivirea Ta și cu înnoirea Sfântului Tău Duh, în baia nașterii din nou, ca îndreptați cu harul Tău să fim moștenitori ai vieții veșnice în împărăția Ta, unde ne veniceste să slăvim împreună cu toți sfinții, prea sfânt numele Tău, nume cu Părintelui Tău fără de început și cu prea sfântul și bunul și de viață, Făcătorul Tău, Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Doamne ajută!